că chiar sunt curios cât vine asta. Deci 12, dacă spui că lucrezi 7 ore jumate, 12, 71 ori 7,5. Deci 95 de lire pe zi. Asta clar, cu tot cu taxe. Adică dacă scazi și taxele, cred că ajungi sub 90 de lire pe zi minim pe economie. Și din păcate, forța de muncă în Anglia este foarte competitivă. Acum depinde în ce domeniu lucrezi. În general, pentru că trebuie să luăm în general chestia asta, în general în warehouse-uri, în depozite, cam acolo lucrează lumea. Desigur, acum dacă ai o calificare, poate ești doctor, poate ești avocat, poate ai o funcție mai mare, desigur este cu totul altceva. Dar dacă vorbim despre joburile basic, să spunem așa, cam atât poți să câștigi într-un warehouse.